Lacul Iacob Deal, Turcoaia. Foarte, foarte aproape de rădăcini. Măcar, uite, anul ăsta n-a trecut fără să ajung aici. În curând urmează să fac o baie. Am dormit absolut, cum să spun, am dormit sub un cer de stele deschis, cu o puzderie de stele azi noapte, așa cum mi-amintesc că vedeam și când eram mic din curtea bunicilor din Turcoaia. Era să zic că am dormit perfect, n-am dormit perfect pentru că mi-a lipsit sacul de dormit. Dar condițiile de aici, de la campingul Iacob Deal, sunt cu adevărat foarte, foarte bune. Oamenii chiar se preocupă și ai toate posibilitățile. Încep ziua încet, lejer, cu setul mobil de cafea pe care mi l-am asamblat, cu micul aragaz pe care am putut să-l folosesc, să-l pun în funcțiune doar în mașină azi, pentru că a bătut foarte tare vântul. Și pentru un cafegiu înrăit ca mine este soluția excelentă. Da, venise un grup de turiști aici acum câteva minute. Și că da, un lac între bolovani. Da, e clar că nu vedem aceeași realitate. Câtă forță, câtă bucurie îmi extrag eu din această apă și acești bolovani. Tufele astea aride, uite cum se văd acolo, mai sus de semnul cu avertizarea. Cum stăteam pe malul acestui lac la vârsta de 12 ani, veneam pe jos până aici, puțin se aventurau să vină singuri. Pe vremea aia pe aici ajungeau numai rătăciți și turmele de oi din zonă ca să se adape. Veneam și stăteam cu orele, doar privind lacul și muntele. Și sigur, o să spun cu oarecare părere de rău, muntele era în spatele ciotului pe care îl vedeți. Era un munte de încă 2 ori mai înalt, un vârf care a fost transformat în materie primă. Dar nu o să intru în subiectul ăsta pentru că e complicat, e dureros, e de nerezolvat.
Și pe lângă Măcin am văzut efectiv un munte ras, răzuit. Se strică tot peisajul, toată frumusețea. Nu vreau să dezvolt pentru că e o negativitate gratuită și fără consecințe. Merită locul ăsta, din punctul meu de vedere și ca un om care am căutat locații în România, e unic. Un lac între stânci abrupte cum este aici, de o limpezime, de o claritate atât de mare, de o adâncime atât de mare. Eu nu am mai văzut. Nu zic că nu ar fi, sau cel puțin nu așa de accesibil. Cele bune de la Iacob Deal.